De ce am dormit pe jos timp de 2 ani de zile a fost întrebarea care a umplut secțiunea de comentarii în vlogul secundar postat acum 2 sau 3 săptămâni, așa că o să răspund la întrebarea asta exact acum. Toată chestia a început de când am decis ca eu și cu Parpi să devenim publici oarecum și să-i fac un setup și de gaming unde să facă live-uri, lucru care a făcut ca eu să nu mai am spațiu în dormitor absolut deloc. Deci am făcut setup-ul ăla, bam, a trebuit să demontăm patul. Foarte multă lume m-a întrebat de ce nu dormeam pe canapeaua din living, pentru că se și extinde, dar nu-mi plăcea deloc patul, nu-mi plăcea salteaua ei, așa că am decis mai bine pun salteaua, am zis că mă dedic la maxim live-urilor, facem setup-ul ăla, chiar dacă nu mai am unde să dorm în pat, facem setup-ul de live-uri să fie tot ce trebuie, să fie calitate pe live și dormim până când ne-o muta sau până când renovăm acum, spre exemplu, că o să mutăm tot în sufragerie și o să ne facem noi dormitorul nostru acolo în dormitor. Deci cam ăsta e motivul, nu veneam la casă pentru că nu există intimitate la casă cu ai mei, aici nu e același vibe, mă înțelegi, plus să mai faci și un drum, nu e Caterinca, n-aveam ce să fac, nu mai voiam să prind live-urile alea așa de mult ca rup perioada aia cu Parpi și am zis că trebuie să facem sacrificiul ăsta și cam așa stă treaba. Vă las în continuare cu vlog de la renovări pentru că, băi, mamă cum o să arate apartamentul ăsta și pregătim niște chestii, fiți atenți aici! Bun, deci asta o să fie gresia pe care o să mergem, asta neagră așa, o să mergem în baie, o să avem baia făcută din gresia asta neagră plus mozaicul ăsta negru de aici, dăm comanda acum de el. Ce vorbești, mă, mâncați jurăta, o să fie senzație. Sper totuși să nu facă culoarea asta de negru, să nu facă baia mică rău, oricum ea e mică, e mega mică și sper să nu facă și mai mică, gen vizual, dar sper să fie ok și hai să vă arăt cu ce o să mergem pe baie și pe bucătărie și hol. Asta o să fie gresia de bucătărie și hol, sper că o să fie ok. Ar trebui să fie decent de fapt. Ba nu, asta e gresia de bucătărie și hol. Că m-am și uitat de jumul la cap. Ar trebui să fie bine, mergem să le aghităm acum. Prețul e de 160 de lei pe metru pătrat, ok? La fel și la asta 160 de lei pe metru pătrat. Mozaicul ăla de acolo e scump rău de tot, cred că ne duce vreo 30 de milioane doar un perete, 35 de milioane doar un perete și peretele iată, ești nebun la cap. Hai să mergem să le achităm și trebuie să prindem zi neapărat ca să mergem și pe insulă pentru videoclipul de săptămâna asta. Let's go! Bun, cam așa arată apartamentul, un update destul de mare de la ultimul nostru video. Uitați-vă cum arată totul, bă, băiatule, s-a schimbat mult. Aici erau numai firele de la electricitate și cam așa arată situația aici, adică am avansat oarecum și cel mai mult se vede în baie, pentru că în baie deja s-a pus mozaicul acolo, ia veniți încoa. Ia vedeți cum arată toată situația, s-a demontat tot din casă, nu mai există nici măcar un dulăpior, nimic, ești jebul la cap, toate astea s-au dus și uitați-vă în baie, tată, o să avem aici un WC încastrat, nu o să se vadă piciorul ăsta, mă înțelegeți, și o să fie dat mai încolo așa. Aici la fel o să luăm un lavar negru, o oglindă frumos așa de duminică și aici o să fie un duș. Am pus mozaicul aici, bam, nu e curățat acum, nu e nici chituit, adică nu de asta se văd așa chestii de albe pe aici, că aici o să fie ceva negru dat printre kit, așa se numește, în caz că nu știți. Am montat și rigola, bam, am dat aici o pantă, s-a montat rigola neagră. O să luăm capul ăsta și coloana de duș o să fie cromată, la fel și bateria, deci sper să meargă cât de cât ok, să fie un design decent pentru baia asta, infimă, mică rău de tot, ești nebun la cap. Să sperăm că o să fie ok cu designul baie. Continuăm în dormitor, care uitați-vă cum arată, ești nebun la cap, el pare spațios dacă nu e dulap, ești nebun, adică e ok. Se pare mare. Ăsta chiar e mare, fără dulap, e huge, ești nebun la cap, doar că nu avem unde să ne punem hainele. De-aia ne mai trebuie un dulap. Am demontat dulapul, o să-l aruncăm și pe ăla din hol, o să vă arătăm holul și bucătăria imediat. Le aruncăm și facem unele din sticlă. Aș vrea sticlă full, no joke, aș vrea sticlă și pe partea asta, că aici o să vină dulap cu uși de alea glisante, ce mai probabil aș vrea sticlă aici și sticlă aici, dacă se poate, ești de bun, adică o oglindă și acolo și acolo. Cam așa arată situația pe aici. Hai că arunc pe văsta. Așa, lustră, să vedem ce alegem aici, nu știu, corpuri de iluminat, la astea nu m-am decis încă. Ce să vă mai zic eu, am venit cu plasa aici așa, cu tot ce trebuie. Am dat comandă de niște uși, 10 milioane bucata. Ce? Dar știi că noi să avem baia neagră și ușa să fie albă. Păi nu, că știi cum aș face eu? Facem ca Dorian, aici o lăsăm albă, știi? Și aici pe interior neagră, ar fi mișto rău. Ar fi mișto. Să colantăm. Să colantăm? Pe așa a făcut Dorian, dacă nu mă înșel. Sau a vopsit-o? Nu știu sigur. Asta e gresia, dar cred că v-am mai arătat-o gresia, e mișto rău de tot. O să se continue și în faianță ea. Și nu știu, fiți atenți, am o nelămurire. Ziceți-mi dacă să vopsim tavanul negru. Nu știu dacă să vopsim tavanul negru, mai ales că ne-am dus cu mozaicul până sus, pentru că noi nu voiam să mergem până sus, voiam să lăsăm puțin spațiu să fie alb, știi? Sus.
dar o să pornim din Strife și cu mozaicul și cu gresia și cu faianța, adică cu faianța gen. Deci ar trebui să fie chill. O să avem un update și la balcon, dar mai durează. Bă, o să fie o nebunie completă. Imaginați-vă că, stați așa, aici jos, aici o să avem 10 prize pe parte și 10 prize pe partea cealaltă. Aici o să fie setup-ul, o să fie nebunie completă, mâncați și gurata. O să sărim din ghete. Abia aștepți? Da, chiar de-abia aștept, ești nebun. Cum ți se pare ție, Parpi? Mișto. Mi se pare casa mult mai mică, dar nu știu, m-am obișnuit așa cu ea. Îmi place mult mozaicul din baie. Chiar nu mă așteptam să vină așa de bine, ție? Da, nici mie nu. Da, e bine că am făcut-o neagră, mie îmi place baia neagră. Bă, sper să nu facă mai mică decât e, știi? Să nu pară mai mică decât e. Ce oglinda, nu? Ce oglindă vrei să iei, rotundă sau pătrată? Fii atent, dacă mergem pe de-alea pătrate, pe coloană de duș pătrată, pe baterie pătrată și alea merge, cred că să luăm tot una pătrată, nu? Nu ar merge rotund într-o lume Am pus pătratelor. noi una rotundă mișto. Dar nu care și pe triunghi și pe pătrat. Adică Dar ăla... oricum, nu o să fie prea mare oglinda pentru că zidul acela este destul de Da, mic. oglinda o să vină pe zidul ăla care e super mega mic, adică nu. Adică uitați-vă care era oglinda veche, ești nebun. Oglindă din 1980, nu glumesc. Asta străbunică în apartamentul ăsta, ești nebun la cap. Plus, au fost date jos caloriferele. Da. Uitați-vă ce calorifer aveam la bucătărie. Ce vorbești, mă, Cât mâncați-și degetul gura. meu de subțire. Da, mă, e vișale, era prăpăd, adică caloriferele erau vechi, era totul vechi, mă, frate, n-ai. Practic e schimbat complet tot apartamentul, o să avem dulap nou, dulapuri? Dulapuri noi? Da, dulapuri noi. Hai că am și uitat să vorbesc română. Și aici nu știu ce să facem, băieți, aici o să avem un spațiu. Deci fiți atenți, avem nevoie de idei pentru că aici o să avem un birou, dar mare. Aici o să avem un birou mare, ca un scaun, nu știu ce, setup-ul nostru. Și în partea asta nu știu ce să facem aici. Nu am nici mică idee cum să folosesc spațiul ăsta. Aș vrea totuși să am ceva de depozitare și jos să stau pe ceva, pe niște beanbag-uri din alea. Nu am nici cea mică idee ce să fac aici. Să Sau pun o un televizor, o canapea. Televizor și Televizor. peste. N-am nici cea mică idee, dați-ne sugestii în comentarii. Cam așa stă situația cu bucătăria, nu mai avem pic de gresie pe aici, s-a spus tot, faianță, gresie, tot ce e. Pentru că o să vină una albă nouă, v-am arătat-o. O să avem și aragaz nou, că ăsta e din 1999. Bă, Adică... el era bun, dar nu mai făcea șnițelele bine. Da, frate, el era bun, dar nu mai făcea șnițele noastre vegane, nu le mai făcea bine, e bun la Adică cap. cuptorul nu merge. Da, cuptorul e pârnaie. Caloriferul scos. Caloriferul s-a scos, exact. Avem rigips de omezeală sus cu o vată minerală antifonată, din câte am înțeles, sau nu știu cum e, motherfucker how. Dar am vrut să antifonăm bine partea de sus, ca să nu ne audă vecinii când facem live-uri de ale nebune. Și cam așa arată hall-ul, frumos, cu Iulica pe dreapta. Salutare! Aici era un dulap și o să vină un alt dulap cu oglindă full. Soto, na, ăla e cel mai ok, oglindă full, nu mai stau să o mai complic cu nimic. Cam atât a fost cu vlogul ăsta, așteptăm sugestii pentru ceea ce v-am zis în comentarii. V-am pupat, ne auzim pe următorul vlog de aici, de pe șantierescu cu Marcedorian. Pa, pa! Hai că arunc pe voi ăsta. Dar că nu s-a văzut. Hai că arunc pe voi ăsta. Că nu...